eu sunt așa, încerc să devin din ce în ce mai bun. Nu mă opresc la un punct, gata, am ajuns la nivelul acesta, nu mai am nevoie. Nu, încerc să exersez în fiecare zi, să caut mereu piese, să devin cea mai bună varianta mea. De principiu așa, când, uite, când o să mai fiu pe lumea asta, spun, măi, uite, fata aia a făcut și ea ceva, în sensul că, na, la urmă urmei. Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod de podcast BZI. Invitata de astăzi este Oana Mironescu, artistă din Iași, cu care vom vorbi despre această meserie. O meserie care văd că este tot mai căutată de tineri, în special, cei care au și inclinații artistice, bineînțeles, dar și cum își câștigă existența, practic, din această meserie. Ajungești la partea aceea acum. Păi bună, da, la urma urmei. Bună ziua și mulțumesc pentru invitație. Sunt Oana Mironescu, sunt violonist la Opera din Iași. Iubesc foarte mult muzica și din acest motiv... Da, mi-am început această carieră. De mic aveam veleități spre artă, cântece. Am încercat și cu vocea, dar am făcut niște cursuri la Școala Populară de Artă, dar mi-am dat seama că tot vioara este sufletul meu și îmi place enorm de mult și în acest motiv am continuat pe acest domeniu. Practic, de la câți ani ai început să cânti la vioară? Oh, da, de la 7 ani. De la 7 ani și... Cânt și în continuare așa, da. Și voi continua pentru că doresc foarte mult să mă perfecționez. Nu te plictisești? Nu, niciodată, pentru că tot timpul este ceva de învățat. Este un domeniu, presupun ca orice alt domeniu, în care nu poți ajunge la un nivel și să spui gata, am terminat de învățat, de studiat, îmi iau instrumentul, mă duc la un eveniment sau la spectacol și efectiv îmi fac treaba. Nu. Aici sunt ore de studiu, tehnică, în primul rând este pasiunea și iubirea față de acest domeniu. Păi, ca să poți face ceva, trebuie să ai și pasiune. Da, și mai ales, în primul rând, vorbim de muzică, nu în primul mai... rând, pentru că soțul meu spune, măi, tu ai numai muzică în cap, cu tine nu pot discuta altceva, pentru că tu ești axată pe acest tot domeniu. Tot se împurte în jurul muzicii. Și copiii mei, când vorbesc, ei cântă, pentru că, na, mami... Dar și ei au înclinații? Sau au văzut la voi și la păi au văzut, au văzut la noi și ne imită, cel puțin copii, mă imită pe mine. Soțul mai mult cu serviciu, mami acasă care stă cu ei și se ocupă. Bine, când nu ești la vreun eveniment sau... Da, da, dacă e tati, tati mai un pic mai dur așa. Un pic, un pic deja mai deja mult. Te-am tuit la sfac ce vori? Ei, nu neapărat, dar... Da, sunt micuți, profit încă de perioada asta pentru că ei cresc foarte repede și sunt conștientă de faptul că vor pleca la un moment dat, la un moment dat și încerc așa să trag cu dinții de perioada asta pentru că într-adevăr este o perioadă foarte grea, dar foarte frumoasă, adică... Da, e jumătate. Da. Adică cine își dorește copii trebuie să-i iubească cu adevărat. Da, că păi... altfel... Na, cam nu poți ce mai multe ca să nu se interpreteze. Știm, scot pe realme. Mulți. Da. Da. Măi, până la urmă, na, și noi, părinților noștri, le-am scot pe realme. E normal să fie. Acum chiar înțeleg. Da. I-am criticat la un moment dat, vai, că ne-ați mai dat câte o palmă, dar acum, fiind mamă, îmi dau seama că, na, chiar au avut dreptate, fiindcă ori sunt o generație... Bine, comparativ cu generația noastră care efectiv noi am avut strictul necesar. Ei sunt alți copii, da, într-adevăr, au mult mai multe față de ce am avut noi, au concedii, ceea ce eu am văzut marea la 20 de ani, da. Prin munca mea, pentru că am mers într-un turneu și atunci am văzut marea, copiii mei la 3 ani, sau copiii mei, copiii tuturor, cred că asta e generația noastră, au la 3 ani pașaport și întreabă unde mai mergem. Egipt, în Grecia, tot felul de vacanțe. Da, da, adică, cu totul, dar încerc să-i mențin totuși pe lună de plutire. Ca să nu devină niște răsfățați, pentru că la urma urmei trebuie și ei, trebuie să-și câștige existența. Nu genul de părinte care să le ofer totul. Chiar am învățat copiii, faceți o temă, ceva, o curățenie, aveți ceva de câștigat, altfel nu, pentru că... Da, uite, sunt și milionari care nu da, lasă averea copiilor. Am văzut chiar, nu știu dacă am citit zilele trecute, Ashton Kutcher și Mila Kunis, da. Își donează averea și pe copiii lor îi lasă să muncească. Și mi se pare
Da, mi se pare foarte corect. Pentru că am auzit multe cazuri de copii care au avut totul și chiar la o vârstă foarte fragedă au făcut accidente de mașină și au plecat de pe această lume. Asta e chiar caz adevărat, negativ, da. Caz adevărat spus de o persoană foarte apropiată. Da. Și nu vreau să ajung aici. Da, cu toții îți dai seama, ne dorim. Și mai ales că sunt tentații foarte mari. Foarte mari tentații. Foarte mari tentații. Chiar citesc așa, îmi place să mă informez și mi-e frică de anumite lucruri. Și încerc să-i... Cât pot eu. Da. Acum fiecare are drumul lui, nu pot. Dumnezeu îi ocrotește, îi apără și cu siguranță o să aibă și ei norocul lor. Cum l-am avut și eu. Păi tu ai muncit un pic ca să ajungi. Părinții mei mi-au zis, uite, noi îți dăm bani pentru studii. Și într-adevăr așa a fost. M-au dus la profesori, diversi profesori de vioară, eu duminica până în clasa 12, eu la ora 8 eram la profesorul meu, domnul Mornea, Dumnezeu să-l ierte, care am tot respectul pentru dumnealui. Și în rest, eu mi-am cumpărat din bănuții mei. Tot... Nu am știut ce înseamnă să-mi dea părinții bani ca să-mi cumpăr o rochiță, un pantof, fiindcă, fiind la cea de artă băncilă, de adevăr, acolo vin copii de artiști, de pictori, chiar am avut în generația mea, dar eu mi-am câștigat singură bănuții și de la 16 ani chiar știu să-mi gestionez banii și în continuare, chiar dacă sunt căsătorită, eu sunt independentă financiar, adică nu depind de nimeni, fiecare și mi se pare, de asta avem și o relație fericită, în sensul nu... Nu apar probleme de la bani, fiindcă fiecare cu câștigul lui, venitul lui, poate sunt și egoiste din punctul ăsta de vedere, dar... Dar nu, cam asta e generația noastră. Da, de nu, femeie, adică nu am pus, îi spun soțului meu, dăm bani să-mi iau o rochie, eu mă duc și poate mi-au 5, adică, nu știu, și mai ales că știu că e banul meu, muncit de mine... Dar când ai câștigat primii bani? La 16 ani. La 16 ani, nu? În primul meu turneu. Da, din vioară, din evenimente? Doar mi-am câștigat existența doar din vioară, doar din muzică. Și chiar sunt mândră așa, pentru că mă simt norocoasă. Fiindcă mi-am câștigat existența din meseria mea, care îmi place enorm de mult. Și de adevăr, mă satisface. Știu, dar la ce eveniment ai participat atunci? Deci nu a fost o experiență foarte plăcută. Deci la prima experiență am mers într-un turneu. Așa. În Italia. Eu am un frate mai mare care și el este tot cu vioara și el deci voi sunteți toți în zona artistică. În zona artistică, da, fără de părinți. Da, mama farmacie. Da. Și fratele meu nu a putut să meargă pentru că el trebuia să meargă într-un alt turneu. Și a zis unui prieten, te rog frumos să ai grijă de sora mea, ca ochii din cap. În fine, și turneul nu a fost cum trebuia să fie, timp de o lună, pe banii care promiși, impresarul nu a fost tocmai... S-a văzut? Nu știu ce s-a întâmplat, că eram destul de mică la vârsta respectivă, dar țin minte că după 2 săptămâni niciun sfert de bani ne-a dat și ne-a mai lăsat și fără autocar undeva prin țară. Nu, ne-a lăsat fără autocar la intrarea în țară. Nu mai țin minte la ceva, mă. Deci eram toți... Dar câți erați? Eram vreo 20 de persoane. În fine, și tineri, nu? Adică toți... Tineri. Bine, erau și în jur peste 30 de ani. Da. Și o zi întreagă am dormit acolo. A fost groaznic. Groaznic, dar prin experiențele negative te călești. Devii mai puternic. După care au urmat și turnee extraordinar de frumoase pe care nu le voi uita niciodată, gen Spania, unde am vizitat enorm de multe lucruri. Bine, am fost prin lume, dar acest ca prima experiență tot timpul când... Și când, prima și proastă, știi? Deci cea mai proastă experiență a fost atunci. Dar probabil, nu știu, am luat și partea bună a lucrurilor ca să văd cât se poate de prost. Adică, și ați dormit în autocar? Unde ați dormit? Ei, unde? De fapt, nu aveți autocar, probabil să autocar. Am dormit pe unde... Dar tinerețea și-a spus cuvântul, pentru că atunci nu conștientizez foarte multe, fiind cu prieteni, mai stăteam la o cafea, mai... Timpul a trecut destul de repede. Da. Dar, de adevăr, a fost o experiență și așa, pot să zic că devii mai matur prin experiențele grele. Pentru că dacă totul este foarte frumos, nu apreciez
lucrurile, nu la adevărata lor valoare. La adevărata lor valoare. Dar au fost și momente extraordinar de frumoase și mi-amintesc cu drag de tot ce am văzut, tot ce am vizitat, de oamenii pe care am cunoscut. Impresarul nu cred că v-a mai căutat. Nu, nici noi pe el. Ce ia, totul, nu. Da, dar în zilele noastre se mai întâmplă și astfel de situații? Nu, nu. Doar atunci, când erau... Atunci. Da, acum nu, totul este... Bine pus la punct. Bine pus la punct, într-adevăr. Cazările sunt extraordinare, dar na, atunci că a fost, nu știu, noroc, ghinion... Da, atunci erau alte vremuri și se pare că mai bune pentru unii. Da, într-adevăr. Dar da, așa a fost să fie. Bine, mi-am mulțumit Dumnezeu că am ajuns sănătoasă asta acasă. Asta contează, dai seama că asta voia toată lumea, să ajung cu bine acasă. Da, dar a fost o experiență neplăcută, dar o experiență. Da, îți amintești acum oricum de dânsa ca și o lecție de viață. Da, într-adevăr, acum pentru mine este un amuzament, dar atunci... Dar asta spun că la 16 ani vezi altfel lucrurile decât acum. Păi uite, bă, ca să înțeleagă și cei care ne urmăresc, nu există doar momente frumoase și bune în viața unui artist. Dar în orice domeniu, ca și actorii, noi vedem viața lor, glamour, cum ești pe Instagram, totul este atât de perfect, atât de frumos, câteodată îmi vine să renunț la Instagram, pentru că totul este prea perfect. Am zis, dacă ar fi să punem și noi fotografii când ne certăm, că sunteți... Ai, Doamne, cred că... Nu s-a mai uitat nimeni. Da, sau, nu, viața este cum e viața. Cu bune, cu rele, cu necazuri. Pentru... Eu tot timpul am încercat să privesc totul, să privesc partea bună a lucrurilor, pentru că m-a ajutat pe mine să devin cine sunt astăzi. Un om matur, cu anumite experiențe de viață, știu să gestionez anumite situații în care sunt pusă, pentru că, vă dați seama, am întâlnit mii de oameni care și-am fost pusă deseori în situații neplăcute și așa m-a ajutat să mă maturizez. Altfel, cum aș fi devenit un om matur, cum aș fi fost în stare să cresc doi copii, eu care eram cu mintea în alte părți. Te-au și maturizat. Foarte mult. Bine. Și responsabilitățile. Păi responsabilitățile, da, copiii. Dar și chestia asta care o fac acum cu Vioara solo, într-adevăr, m-am maturizat foarte mult, pentru că eram o persoană foarte, foarte timidă. În sensul că eram atât de timidă, atunci când ajungeam în fața publicului, uitam tot. Chiar la în liceu. Evitam să cânt la audiții, recitaluri, din acest motiv. Și am căutat o modalitate prin care să-mi înving timiditatea. Psiholog nu, adică cred în psihologi, cred în toate domeniile, dar nu știu dacă m-ar fi ajutat foarte mult. Singurul lucru care te ajută să prestezi ca să-ți învingi emoțiile. Și de adevăr, la primele mele evenimente, mai uitam notele, îmi tremurau mâinile, îmi tremurau picioarele. M-am întâlnit cu diversi oameni care mă puneau în situații neplăcute, dar ușor, ușor, în vreo 2 ani, m-am întărit. Și acum așa am senzația că pot să fac față chiar și la un munte. Poate să vină oricine în fața mea și eu să nu mă mai intimidez. Pentru că oamenii sunt cum sunt. Și în acest lucru... Trebuie să gestionezi orice... Da, și mai ales că la situație, mine... Da, la mine programul ține jumătate de oră. Eu sunt moment surpriză. Păi, deci la mine... Pentru mine nu există că ai emoții, nu merge sunetul, nu... Ei știu că au plătit, tu trebuie să te prezinți în mod impecabil, să fie totul perfect... Și este foarte greu, dar am reușit așa să vinc și treaba asta. Da, oricum, chiar dacă ești artist, nu ești automat și genul de persoană care îi place să aibă un public, știi, în față, până se obișnuiește, până își învinge, nu știu, anumite teme. În momentul de față nu mai, deci în momentul de față iau Vioara, apare zâmbetul, trec toate emoții, adică nu mai am emoții. Bine, sunt emoțiile acelea constructive, dar nu în sensul zâmbetul să-mi tremure, că mă uitam pe filmări și zâmbetul era, tremura. Nu, acum, într-adevăr, am ajuns așa la o maturitate în care... Faci care... față oricărui situație. Deci, da, poate să vină. Dar ai avut vreo situație mai deosebită? Multe. Multe, prea multe. Am avut... Mai amuzante sau mai puțin amuzante? Mai puțin amuzante. Pentru că eu depind foarte mult de formație. Adică, dacă formația vrea să mă ajute, mă ajută. Dacă nu,
nu mă ajută și momentul meu artistic se duce... Sunt. Unii da, nu? Unii da. Mă refer, bandurile cele noi, sunt prieteni cu ei și niciodată, tot timpul m-au ajutat, mi-au făcut cel mai bun sunet. Dar sunt cei din generația mai veche, care au, nu știu, nu vreau nu, să dau am înțeles o anumită marșă, ce... dar am avut chiar cel mai o întâmplare în care, aici pot spun fără nicio durere, fiindcă nu mă deranjează, o violonistă din generația mai veche, cum am spus, mi-a zis, uite, ia vioara mea să cânti, ca să, uite, nu te mai deranjezi tu cu sunetul, cu toate treburile astea. Și eu credulă la vremea, da, sigur, cum să nu? Și mi-a dat vioara electrică pe distors. Distors, nu știu, sună ceva groaznic. Deci e groaznic. Și a și plecat. Adică eu mi-am început programul, ei au plecat și m-au lăsat singură cu dansatoarele și efectiv mi-au pus negativul. Nu știam ce să fac în momentul respectiv. M-am dus așa programul la final, cu toate că a ieșit groaznic. Adică nu, eu cred că dacă eram în sală plecam. Pe care am contactat Mirele și am zis că nu a fost vina mea, am fost pus într-o situație neplăcută și mi-a zis că Mirii chiar am avut noroc că a fost foarte înțelegător și, de adevăr, formația a fost o problemă. Formația a fost o problemă la, moment, la evenimentul respectiv. Da. Dar deci, 10%, într-adevăr, mai sunt și probleme. Dar acum am gestionat așa cât de cât. Mi-am luat toate marjele ca să nu mai duc evenimentele. Să nu am surprize, fiindcă sunt. Mai ales, cum v-am spus, eu fiind moment surpriză și programul meu fiind atât de scurt, nu am posibilitatea să fac probe de sunet. Pentru că formația, să zicem, dacă începe programul la ora 10, ei vin pe la 7, 8. Eu m-am pus vioara, fac un minut și... Dar, da, cum am spus, mi-am luat toate marșele de... Și mergi la mai multe evenimente într-o seară? Da, da. Ai și sunetul, nu? Dar acum acces pe Iași. Iași mult. Uh-huh. Cum am spus, anul trecut am fost prin multe localități. Deși este foarte... Ajuns. Nu mi-a ajuns. Deci anul trecut mi-a ajuns. Am colindat, am condus, mai mult am condus decât am cântat și nu mai, nu se merită. Adică se merită, dar este prea multă oboseală. Două zile, cam... Da. Nu mai ești aptă, nu să-ți prea, faci treaba. Nu, da, greu revin după o noapte de condus, practic. Dacă sunt și evenimente, după aia mai conduci 2-3 ore... este prea rentabil pentru mine. Și acum prefer să nu am chiar atât de multe evenimente, dar le-am în Iași. Chiar, da. Cel puțin, anul ăsta am avut 90% în Iași. Chiar foarte bine. Și ai agenda full? Da. Sau mai primești încă? Primesc, având două momente, quartetul și Oana Violin, primesc în continuu. Chiar și azi dimineața am primit o ofertă. Chiar de la zi la zi, în sensul pentru că eu pot să-mi coordonez evenimentele. Mai ales dacă sunt aici în Iași, pot să mă duc la orice oră. Da. Și este foarte plăcut, pentru că îmi vin utilul cu plăcutul, nu este foarte mare oboseală, fac ceea ce îmi place, în primul rând fac ceea ce îmi place și chiar de mică mi-am dorit să fac treaba asta, pe lângă servici. Păi cu quartetul am văzut că acum e la modă să fie în deschiderea evenimentului. Da, chiar într-adevăr anul acesta am avut niște evenimente, pot spune, spectaculoase. Și este o onoare pentru noi, pentru că Mirii aceștia ne-au ales. Și chiar am avut un eveniment unde a participat și Andia, fan provinciali, am văzut și pe ei când eram acolo cu telefonul. Într-adevăr, da. Și ce m-a impresionat foarte mult anul acesta sunt decorurile. Chiar, nu știu dacă ați văzut Bridgerton, dar nu pot să... Am văzut să fac tematica asta. Da. Da, de chiar acum și noi căutăm pentru quartet albume cu Bridget. Da, într-adevăr, ori în Bridget, ori unde am fost noi, nu era nicio diferență. Chiar spectaculoase și Miri cu foarte mult bun gust, dar cred că și cu foarte... Nu cred că sunt foarte ieftine de corpe respective. Păi asta mă gândesc, că oricum, ca să faci o tematică la o muntă și în așa, trebuie să ai un buget mai mare. Cu siguranță, cu siguranță, dar într-adevăr... A meritat, nu? Bă, intri acolo și... Wow! Într-adevăr, sunt wow decorurile. Am avut, acum de o săptămână, pot spune, locația? Da. La Liria și o stare civilă pe pont. Deci fix
din filme, adică ori pe ponton, cu perdele alea care bate vântul așa și niște decorațiunile al cu roșu și niște trandafiri. Doamne, nu, extraordinar, foarte, fantastic. Deci fac și la noi nunțe, da. Evenimente așa. Da, am început, da, ce obțin. Este o diferență, de anul trecut... Urdător de seara lui Bridgerton. Vă să-mi dau seama, da. Pentru că se aseamănă foarte mult. Da, da, mulți, dacă sunt fani și... Da, chiar l-am urmărit și eu mai mult... Da, și eu. Pe acolo Viorei. Da, da, pe lângă faptul că este quartetul, dar, într-adevăr, locațiile spectaculoase. Da. Da. Decorurile am văzut într-adevăr că se, da, pune accent și pe decoruri, mai ales dacă vrei, nu știu, și locația, dacă este una pe măsură, n-ai cum să strice. De adevăr, dar am văzut acum, se poartă foarte mult grădina cu decorurile, cu... De adevăr, și quartetul are o anumită... creează o anumită imagine acolo. Da, noi, fiind și patru fete, avem anumite ținute. Da, ceva frumos, da. Din vis. Eu când merg cu quartetul mă încarc cu energie pozitivă, pentru că sunt niște imagini atât de minunate încât chiar te încarci pozitiv prin frumusețea lor. Da, este extraordinar. Dar ce cântați? De obicei ce solicitări au? Mirii sau la evenimente ce solicitări au? În repertoriu avem toate genurile de muzică. De la muzică clasică mai puțin, mai pentru puțin, că încercăm să fie cât mai digerabil, în sensul că... Da. Asta căutăm noi acum, să abordăm Bridgetonul. Avem și muzică românească, gen Zaraza, Iubesc Femeia, cover-uri, Coldplay, Vala Vida. În fiecare săptămână mai găsim câte ceva. Valsuri, tango-uri, dar depinde de miri. Da. Am cântat și pentru case de modă, la deschiderea la Romanian Fashion Week sau la ce anume? Aici, la Rea. Ah, la Rea. Suntem în colaborare cu Georgiana. Chiar și ea a avut un eveniment superb la Unire aici. Chiar pot spune că a fost tot așa, foarte bine organizat și extraordinar evenimentul ei. Bine, ea creează evident foarte frumos. Da, păi știm că și ea creează rochii de mireasă și evenimente. Ea merge mai mult pe partea asta, probabil merge foarte mult în afară și cam aduce ce acolo și creează evenimentele astea mai fashion, wow, așa, mai wow. Da, păi se pretează foarte bine, dai seama ce faceți voi pe astfel de evenimente. Și bine, încercăm așa să creștem. Eu cu quartetul practic am debutat. Am făcut o pauză pentru că am mai experimentat așa și alte domenii, tot de muzică. Am mai cântat, am mai avut o colaborare cu formație 2 ani, dar... Ai cântat cu vocea sau...? Nu, am cântat o nuntă, un eveniment, dar nu... Mi-am dat seama că nu am ce căuta acolo. Chiar nu știu așa, știu nivelul și nu am ce căuta. Te oprești, nu. Știți, la încercat, este vorba, am încercat, dar nu mai ieșit, adică ceva de genul eram și eu. Dar merg pe partea asta care o știu eu, cu quartetul și cu Oana Violent, proiectul ăsta, cu colaborare cu Adi Ștefan de la Descari. Dar vă pregătiți cu mult timp înainte? Mult timp înainte de eveniment? Sau cum procedați? Exersați în fiecare zi? Acum nu mai exersăm în fiecare zi, dar la început, da, ne-am întâlnit destul de des, fiindcă trebuia să punem repertoriul la punct, să vedem anumite piese. Acum, totodată pe săptămână ne întâlnim pentru a vedea, încercăm să găsim cover-uri noi, fel de fel de lucrări, ca să fim pe gustul publicului. Asta ne aduce și nouă solicitări, pentru că noi chiar câteodată avem evenimente unde suntem soliști, în sensul că lumea se adună și ne admiră, ne face poze, filmulețe, adică suntem și noi destul de importanți la evenimente. Și mai ales că noi venim și cu sonorizare, cu microfoane, ne facem destul de ascultați. Aveți după voi, nu? Da, noi am zis la un moment dat că mai trebuie voce și o tobă și putem cânta tot noaptea. Păi acum ești tarabana la modă. Da, adică tarabana... Sunt muzică să fie. Păi, dacă pune cineva un anunț pe Mireise, caut moment artistic, am numărat la un moment dat și erau, cred că 147 de
oferte. Adică a luat o foarte mare amplare momentele artistice, pentru că ele dau diversitate nunții. Un eveniment devine special datorită lor. Da. Bine, acum depinde și de momente artistice, pentru că aici e funcție de buget, că majoritatea mirilor sau mirii cu un buget mai mare și aduc artiști naționali, gen cei de la București. Da, da. Acum, cum am spus, depinde de bugetul fiecăruia. Păi da. Și ce preferințe au? Clar. Păi am avut o mireasă în care, foarte simpatică, sunt anumite mirese care mi-aduc aminte și mi-a zis, uite, eu te iau cu vioara pentru soțul meu. Adică pentru... Da, îi place foarte mult cucuțul la vioară și vreau să vii la nunta mea. Și chiar așa a fost. L-a avut și pe Nicolae Bogros. Dacă vii Nicolae, ce să mai caut eu cu vioara acum? Domnul Nicolae Bogros e Nicolae, da, cu formația, da, Lăutarii. A avut și pe Stop și Zdup. Și m-a părut eu. Dar, na, a ieșit bine. Adică m-am simțit onorată. Vă dați seama că... Na, da. Sunt anumite, cel puțin eu îl admir foarte mult pe Nicolae Bodgros, este un nume și foarte talentat și... Păi dai seama și la nuntă când vine... Mai ales seara mă uitam cu soțul meu la o dată în viață, cum era, cum acompaniază el acolo la emisiunea respectivă. Da. Și mai ales că îmi place foarte mult, are eveniment, a avut un concert cu cei de la Calancea Band Rock, alternativ populare, și au făcut ei fel de fel de orchestrații. Hai, deci, acum îi ascult mașină, extraordinar. Să combin rock-ul cu muzica noastră populară. Deci, tot timpul mi-au plăcut genul astea de muzică reorchestrate. Mi se pare wow. Și ăsta e un trend. Da, da. Deci avem. Este wow. Și îmi place foarte mult să-i ascult. Ar trebui să se mențină trendul ăsta mult timp. Încet, încet, încet. Sună bine. Lumea se începe să se cizeleze. Generația asta care vine din urmă și... Da. Vor mai mult tineri. Am avut o nuntă în care, unde am fost ca invitat și au chemat unchii doar așa, că au trebuit să vină, dar... na. Pentru că ei sunt generația lor, noi suntem... Este de asta lupta între generații. Noi avem ideile noastre, cei din urmă. Ei vor o anumită genul muzical, îți dai seama că trebuie să-i mulțumești pe toți și Da, fiecare, este principiul fiecare petrecerea lui, adică nici eu nu m-aș duce la un eveniment oameni mai în vârstă ca mine. Da. Păi acum oricum nu înțeles, fac mai mult cu prietenii, cu apropiații, păi cu, da, nu mai sunt atât de mari, cu mulți invitați. Depinde, sau tu ai, depinde. Am avut și nunți foarte mari. Cu cât? Invitați. Sute? 400. Da? 300. Nu, în Iași cam 250-300, dar am avut în afara Iașului cu 4. De fiecare mire își vede nunta printr-o anumită... Are o anumită viziune asupra nunții lui. Eu acum, dacă m-aș căsători, cred că maxim aș avea 50 de persoane la nuntă. Adică max prietenii cei mai apropiați. Cel puțin eu m-am simțit mai bine la starea mea civilă, cu 20 de persoane, decât la nunta propriu-zisă, unde nu cunoșteam jumătate de sală. Mătuș de al gradul 5, alții am mai murit între timp. Nu găsesc rostul să mai faci nunți atât de mari. Bine, acum nu cataloghez pe nimeni, fiecare are un anumit vis. Dar eu cel puțin așa mi-aș face, într-o locie foarte lejeră, la un munte, ceva. Da. Da, mulți merg varianta asta. Da, se bucure de ziua aia. Nu să fie stresați de dimineață. Păi ziua trece seara atât de mult și deci 90% din mirele acelor sunt atât de stresate pentru că și nu mai simt evenimentul în sine și practic ziua respectivă o privesc ca o dată în viață, pentru că este o zi atât de încărcată emoțional și atât de, eu cred că e o zi greoaie, da, pentru că cel puțin aud și colegi care s-au dus la 4, la dimineață, la make-up. Păi tu te trezești la 4 și te duci la make-up, cum reziști până a doua zi la 7-8? Mi se pare groaznic. Da, e solicitant. Este foarte solicitant. Și, dar acum nu judec pe nimeni. Fiecare își vede nunta, cum la noi femeile, nunta visurilor tale. Mm-hmm. Fiecare are un vis și...
Și dacă poate să-și îl îndeplinească... E, da! Bine, la ce buget sunt acum? Mult succes, adică nu la e... La ce prețuri sunt acum și la meniu și la tot? Da, da, am auzit. Că... De asta unii renunță la invitații. Da, nu înțeleg de ce. Am fost luna trecută în București și m-am plimbat cu o prietenă prin centru vechi. Da. Și ne-am dus și noi la o cafenea și nu m-am mai uitat la preț, mi-am luat un cocktail... Și am rămas foarte uimită, era de două ori mai ieftin decât aici, la noi. Serios? Serios, adică... Da, adică nu știu de ce în zona noastră sunt atât de scumpe. Și chiar totul, mult mai înalt la preț decât... Chiar și în afară, am auzit. În afară, da. Am auzit clar, părere. Sunt comparații făcute și dovedite. Da, da. Cel puțin în momentul de față totul meu de pe internet, adică nu mai... Sunt mai ieftine pe internet. Da, și mult... Eu am un anumit standard la corp, nu am... Da. Și știu totul exact, de acolo, știu da. Exact. Da, și da, oricum, dacă vezi ceva în magazin pe internet, găsești mai ieftin. Mult mai ieftin. Da, am găsat și eu. Mult mai ieftin. Da, prefer, nu știu, prefer să investesc acum mai nou în alte lucruri decât în vestimentația. Na, se găsește acum foarte ușor pe internet, dar acum mi se fac alte lucruri mai importante. Și în ce vei investești? Aolea. Ai vreo pasiune așa? Da. Și care? Am avut o... Saloane. Da. Adică mai merg mai nou pe ascuns. Chiar mâine am o programare. De ce pe ascuns? Vedeți soțul meu? Chiar l-a găsit în torpedo la mașină. Mi s-au oprit ochelarii. Dar nu merg foarte des, dar mă relaxează faci foarte. Ți injectezi botox ce faci? Nu, prefer anumite tratamente faciale care, nu, cred că mai ales că noi suntem acum în era asta, putem prelungi procesul ăsta de tinerețe pe care îl avem, nu zic nu, da. Tipurile acestora de proceduri. Și recunosc că îmi place mult mai mult. Mă și relaxează, îmi și încarc bateriile. Da. Cunosc pe cineva foarte drăguț care tot timpul îmi spune, vezi, aia îmi spune așa sincer de ce aș avea nevoie. Da. Și bine, acum am trecut de la un nivel la altul, adică cred că mi-a ieftin treaba asta. Exagerez sau ce? Nu exagerez. Nu, totul e cu bun simț. Da. Nu exagerez, că nu-mi place. Cunosc așa măsuri da. Și limitele. De ca nu m-aș da, vedea până acum cu... ce ți-ai făcut? Ți-ai pus în buze și un pic... Nu, dar băi, finuți făcut asta, spune. Da, deci am o limită în toate. Adică nu exagerez cu nimic. Am văzut unele persoane care au exagerat și da, nu, s-au dus și... lucrurile într-o direcție greșită. Dar am văzut de curând. Chiar am căutat pe Facebook cum arăta o persoană publică înainte de operațiile astea și era mult mai frumoasă. Adică nu înțeleg de ce eu văd tipul acesta de tratament ca o îmbunătățire, în sensul că, uite, ți apare un rit, ok, mi se pare de bun gust, ca și cum e o vitamină, un calciu, un magneziu, ceva de genul. Dar nu mai pot spune nimic. Da, păi na, vedem și noi ce se întâmplă în jur. Este de principiu că fiecare om este foarte frumos, așa cum a lăsat Dumnezeu. Nu există femei urâte, doar femei neîngrijite. Și eu cred că orice femeie care se îngrijește folosește creme. Deci poți folosi și ceea ce ai în casă. Adică nu trebuie să cheltuiești o avere pentru creme. Am încercat toate tipurile de creme, și foarte scumpe și mai puțin scumpe. Dar și ceea ce avem noi în casă, un anumit ulei, ajută foarte mult. Și o anumită rutină, cum spune și toată lumea, de machierea, SPF-ul, da. Alimentația, hidratarea. Chiar voi cum rezistați la evenimente? Că acolo vă dați depinde. E ok, nu? Adică... Sportăm. Mai ales am avut mai multe în care am cântat afară. Dar... N-a fost păi, aveți chiar... acolo și meniu, faceți o degustare, încercați ce Sunt meniu. Preparat după aia doua zi la da, sală. Da, am avut, este o locație, Valea Sânsienilor. Da. Și am avut două evenimente acolo. N-ai plecat fără să mănânci ce e acolo, nu? Era imposibil, pentru că ei au laborat, nu știu, nu vreau, cred că au un laboratorul lor în care, sau au pe cineva, care fac prăjiturile de casă. Deci era o masă cam așa de mare. Eu nu sunt pofticioasă, chiar nu... Nu e o problemă, nu? Dar acolo... N-avei cu... mă uitam, doamne...
cu ce să încep? Și erau toate atât de bune, atât de bune. Într-adevăr, sunt și evenimente în care efectiv nu trebuie să fie așa, să ai gardă ca să nu te apropii de mâncare, dar na. Recuperează. Da, da. Zile, apă, zilnice, apă plată adică... cu rămâi. Păi da, dar nu aveți evenimente zilnice, mai mult nu, în weekend. Da, și în weekend mai vine timpul săptămânii. Te uiți pe cântar, iar s-au mai pus 500 de grame. Cum n-ai, ba, dar uite că am fost la eveniment. La 500 de grame e bine, când pui 3 kg atunci. Da, și m-am văzut că se duc așa de greu după o anumită perioadă. Că... Da. Da. Ei, pe uite, mergi la tratamente. Da. Mai ajut și alea, am înțeles. Eu cred că de principiu tot sportul ajută mai mult. N-ai cum. Sport. Mai ales, acum pot să zic că mi-am descoperit un sport care îmi place foarte mult, pilatesul. Și recomand, chiar m-a ajutat foarte mult. Și chiar în gândire, așa, te... relaxează? Da, foarte tare. Și mai ales noi... nu am o viață în care circul foarte mult, sunt mereu cu mașina, la serviciu stau jos, nu, viața mea nu este foarte activă din punct de vedere al mișcării, cu toate că programul meu este destul de încărcat, da. Dar, ei, și acest sport îți desleagă mușchii, postura, mai ales că noi la viară trebuie să majoritatea stau așa, ei, nu e ok. Amorțești. Da, cervicala, apar anumite dureri de spate și dacă ai poziția corectă, te ajută foarte mult ca să nu mai ai aceste dureri specifice meseriei. Da, păi da. Voi așa trebuie să stați, din păcate. Da, din păcate, am văzut fel de fel de poziții și de poziții de... Da, ale colegilor și încerc să evit. Dar, la acesta. Un moment dat era o trupă cu 4 fete care cântau la vioară. Da, sunt. Cunoscută, care cânta, nu mai știu cum se numesc, erau invitate și ele, bineînțeles, la evenimente și devenise foarte cunoscute la nivel național, dar chiar și internațional. Ele erau nu neapărat... Amadeus, așa. Da, sunt în continuare. Sunt în continuare? Urmăresc. Da, le urmăresc. Chiar mă întrebam dacă... Da, da, și mai nou ele s-au extins, merg și pe partea lor consacrată, dar au și band. Și cu vocea și cu... Deci nu au renunțat. Nu le-am mai văzut cei drept invitate la emisiuni da, și așa. Eu le urmăresc, îmi plac foarte mult și mă mai și inspir. Și din... Da, au fel de compoziții, dar au multe evenimente în afara țării. Dar în continuare sunt și au crescut foarte mult. Da, păi ți-am zis, era o perioadă când erau invitat peste tot, adică nu aveai cum să nu le observi. Am încercat, cel puțin cu Ana Vailin, am încercat să duc la alt nivel acest program, adică să fiu cunoscută din punct de vedere național. Dar, într-adevăr, este foarte greu. Greu, că ar fi imposibil. Mi s-a spus să mă mut la București, ceea ce nu m-aș putea niciodată, n-aș face acest pas. Nu-ți place Bucureștiul? Nu. Adică îmi place, din punct de vedere al artiștilor, mi-a plăcea foarte mult. Sunt diverse concerte acolo. Acolo, practic, ca în orice capitală, vin diversi artiști consacrați, cum a fost. A fost, nu știu, Beyoncé a fost la Cluj, de exemplu. Da. Dar cum a fost acum Coldplay, cu sigur, normal că mi-aș fi dorit să merg la Coldplay, dar nu... Timpul de aici nu-mi permite, pentru că noi sâmbătă și duminica cu evenimentele, nu știu, este foarte haotică viața asta de artist. Și din punctul acesta de vedere mi-ar plăcea să văd anumite persoane publice pe care le admir, dar... Ai vreun artist preferat? Mai mulți. Păi este o violinistă care îmi place acum foarte mult. Carolyn Campbell, care tot așa este foarte bună ca, din punct de vedere profesional și îmbină muzica clasică cu muzica pop. Este, nu știu, mi se pare extraordinară. Violoncelistul, cred, care îl știe toată lumea, Hosser, care, într-adevăr, sunt mulți. Îmi plac. Este și un taraf care
Mi-mi place muzica. Da. Îmi place muzica. Orice gen muzical îți place? În afară de Manel. Da. Da, să știi că acum la anunț am văzut că se mai Cere. Mai ales eu stau pe lângă Ciric și aud chiar sâmbătă acum, cred că a avut un invitat surpriz ce era pe acolo. Da. Nu, nu, asta nu-mi place. Românii ascultă Manel. Da, foarte mult. Ascultă. Și asta nu-mi place la București. Că e de petrecere. Da, dar sunt foarte multe melodii de petrecere care... Da, bine. Acum, fiecare cu gradul de cultură. Ce visează la eveniment și nu știu. Dar uitați, îmi place foarte mult Taraf Cleante și da. Am văzut că au mai venit la Fratelli, dar din păcate n-am reușit să ajung. Dar o admir pe Diana Matei, chiar. Da. Îmi place așa, mă inspir. Îmi place foarte mult cum vorbește, este foarte dezvoltă și povestea ei de viață. Chiar are o poveste de viață foarte frumoasă și foarte interesantă. Păi poate o să o cunoști. Vai, chiar mi-aș dori, chiar... Poate vine la un eveniment. Poate face soțul meu o surpriză, dar cred că o să aștept mult și bine. Ei, dacă nu... Da. Întreb Miri înainte, când te sună, o aveți pe da, Diana Matei? Da, da, într-adevăr, da. Îmi place foarte mult. Este și foarte talentată, și frumoasă, și deșteaptă. Mi se pare așa un artist complet. Nu este doar acea imagine, are o imagine de păpuși așa. Uh-huh. Nu, e chiar... Am ascultat un podcast cu ea și... Chiar am avut de învățat. Chiar, da, am avut de învățat de la ea și mă inspir. Da, oricum, ei sunt în topul da. Tarafelor solicitate da. La, noi, la evenimente. Și cântă, într-adevăr, extraordinar, da. Are o voce. Și toți, și instrumentiștii. Până la urmă, cum spunea cineva, un solist fără instrumentiști nu poate se ridice la standardele lor, la standardele pe care și-l dorește. Da, da. Mă gândeam acum, apropo de muzică de petrecere, ei au multe melodii. Adică te distrezi dacă... Vai, toate melodiile lor. Da, sunt, îmi plac foarte mult. Sunt și virale multe dintre ele care au apărut pe YouTube și cu clipurile și așa mai departe. Da, au. Da. Și au și colaborări. Da. Dar, într-adevăr, mi-aș dori să-i cunosc și să-i cunosc, să reușesc să ajung la un eveniment pe care l-am în Iași. Dar aici vin destul de rar, fiindcă probabil au foarte multe prin București, prin țară, străinătate. Și te plasezi toată echipa. Asta nu că nu mi-aș dori în Iași, să vină mai mult artiști consacrați pe care, cum ar fi Ștefan Bănică sau... și de ele am văzut că vine, dar... Vine des, da. Și nu doar la concertele din cluburi. Da. Vine și la evenimente. Da. La anunți mă refer. Știu, da. Da, solicitat și... Chiar am văzut o filmare de la o nuntă în care a fost și Smiley, cred, Alex Belea. Adică și la noi. Și a revenit sezonul. După pandemie, acum toată lumea da, își dă seama. Da, ca o bombă. Ca o bombă, fiecare da. Își dorește. Toți vor invita surpriză. Toți, da. Am văzut-o și pe doamna Mioara Velicu la un eveniment. Doamne, și mi s-a părut... Adică nu mi s-a părut, este atât de frumoasă. Și efectiv când a intrat dumneavoastră pe scenă, toată sala, era ciudă la un moment dat, dar n-ai cum să-ți fie ciudă pe dumneavoastră. Toată sala se-a ridicat și a început să danseze. Da, face, chiar dacă are minte vârstă, face o atmosferă extraordinară. Dar românilor le place muzica populară. Da, da, dar și mie îmi place. Orle, adevărul, adică, nu, o avem în sânge. Adică și eu, când aud muzica populară, vin minte așa, parcă... Dansez. Nu, nu și chiar muzica noastră este foarte frumoasă. Chiar, nu știu, cel puțin muzica noastră moldovenească, comparativ cu alte zone, este o muzică în care, efectiv, chiar dansez, da, nu? Da. Nu, este o muzică frumoasă și trebuie să fim mândri de că suntem români și că avem... Și încă ne mai place petrece-o? Da. Dar nu cred că o să dispară asta vreodată. Nu, într-adevăr. Și noi nu ratăm așa. Când, pe unde suntem invitați, bine, noi personal, ca familie, mergem. Da, pentru că ne plac petreceri, la urma urmei, o viață avem, trebuie să ne distrăm copii, fără copii, mai mult fără copii, pentru că ei au petrecerile lor pentru copii. Dar apropo, când te duci la anunți, la prieteni, rude și așa mai departe, îți ceri să vii cu Vioara să le cânti ceva? Da. Nu scap nici acolo. Îmi cer. Ai vrea și să te duci ca invitat, nu? Păi de asta... Simți și tu. Să simt. Dar, fiind
cunoștind. Nu prea poți să le refuz, nu? Da, da, cam 99% cântat și cu Viara. Păi stai seama. Fiind normal, fiind din, eu fiind singura din familie, bine, și fratele meu, dar mai mult eu fiind fată, hai vino tu. El scapă mai mult. Da, împreună ați cântat? Da, am cântat și împreună. Chiar am avut nunta la verișorul meu și am cântat cu quartetul. Am și filmare pe Symphonic Quartet. A fost foarte frumos. Foarte, extraordinar de frumos a ieșit și... Da, sunt momente... Da, la urmă fac... Probabil din cauza faptului că fac ceea ce îmi place, transmit acest sentiment celor din jur, pentru că vorbesc chiar... Chiar vorbesc foarte multă pasiune pentru ceea ce fac și... Simt și ceilalți. Simt și ceilalți acest lucru și hai, vino. Sigur. Cu mare drag. Și cei care vor să se mai programeze, de ce mai pot face, nu? Adică mai ai eu. Da, sigur. Dar să... agenda noastră este versatilă datorită faptului că putem merge la orice oră. Bine, da. Cu quartetul sunt orele standarde, dar sunt evenimente care am avut și de la 1 și de la 2. Și la... De exemplu, sâmbătă vom avea de la 2 fără un sfert. Până două programe și seara, de exemplu, este liberă. Nu suntem ca un band care cântăm toată noaptea. Cel puțin cu momentele artistice pot face mult mai multe programe. E mai ușor să... Da, este mai ușor. Doar... Mai flexibil programul. Da. Da. Bine. Aștept ca lumea să uită pe pagina noastră, Oana Violin, Symphonic Quartet, pentru că acolo se pot găsi toate informațiile necesare pentru a ne De cât contacta. Timp sunteți în formula asta? Cu quartetul. Da. Păi, anul acesta ne-am reunit, pentru că am făcut o pauză. Dar noi, ca persoane, ne cunoaștem de foarte mulți ani. Adică ne cunoaștem destul de bine și cu calități și cu părțile mai un pic agitate și încercăm așa să ne mulăm unii după alții ca să putem ajunge la un anumit punct comun, acela de a ieși un eveniment bine pus la punct pentru viitoare colaborări. Practic, dacă noi ne prezentăm într-un mod onorabil, așa vom avea și noi o imagine foarte bună și vom fi în top. Eu sunt așa, încerc să devin din ce în ce mai bun. Nu mă opresc la un punct, gata, am ajuns la nivelul acesta, nu mai am nevoie. Nu, încerc să exersez în fiecare zi, să caut mereu piese, să devin cea mai bună varianta mea. De principiu așa, când o să mai fiu pe lumea asta, spun, măi, uite, fata aia a făcut și ea ceva, în sensul că, na, la urmă urmei, a lăsat ceva în urmă, nu? Am lăsat ceva în urmă și cred că suntem pe acest pământ cu un anumit scop. Na, trebuie să crezi în treaba asta și... chiar vreau să spun, chiar și copiii mei, uite, mami a făcut și ea ceva, nu știu, chiar la nivelul acesta, chiar, nu pot spun că sunt multe quartete și multe momente artistice, dar îmi place să le fac cu pasiune și sârguință. Dar înseamnă că ești la pensie din meseria asta, nu? Da. Da, cel puțin la noi, la servici, da, voi ieși la pensie, dar aici, nu știu, cu Oana Violin sau cu parte simfonist, cât voi continua, pentru că, la urma urmei, tinerețea pleacă și nu poți miri să aibă 20 de ani și tu 50, adică... Nu prea. La urmă... Noi mergem, ne ia și datorită imaginii noastre, că efectiv noi ne-am lansat, nu pot spun că am început pagina printr-o ședință foto, dar ședința foto a fost atât de wow, încât am avut evenimente fără nicio filmare. Ne-a început să ne sune lumea și chiar fratele meu mă întreba, băi, cum să ai evenimente și să n-ai nicio cântare? Păi doar pe baza unor fotografii care erau foarte bine puse la punct. Da, într-adevăr, imaginea contează foarte mult. Și de multe ori am avut eveniment cu Oana Violin care m-a luat doar din punct de vedere al imaginii. Pentru că nu aveam ce căuta la evenimentul respectiv. Deci au... Doar se afișeze cu imaginea noastră. Pentru că și fetele din Sky au anumite costume, au anumită prestanță, pașii lor sunt foarte bine. Ei repetă foarte mult. Chiar dacă evenimentul meu este destul de... De acum am experiență
sunt de 6 ani la el. În continuare repetă. Și doar datorită acestui fapt, ca să apărem bine pe filmare, să zică mireasa, uite că... Să aibă amintiri și să uite, nu? La... Eu cred că pentru alții, nu pentru ea. Nu. Pentru alții, uite că a avut un moment cu Vioara, cu danțatori, chestii... Da, momentul sinic este destul de elegant. Nu merge chiar la orice tip de eveniment. Și am avut și genul acesta de... V-am spus, m-am întâlnit cu toate... Noi avem oricum în ea și să le... pretabile pentru orice gen de eveniment. Și nu doar sări, că am văzut că se practică și în aer liber să facă evenimente. Da, sunt. Cred că toate gusturile, pentru toate gusturile, fiecare acum își găsește ceea ce vrea, quartete, momente artistice. Trăim într-o piață foarte versatilă în momentul de față și din acest motiv și pentru noi, ca artiști, este foarte greu, pentru că concurența este destul de mare. Și pentru a rămâne în această piață trebuie să fim foarte serioși și foarte bine puși la punct. Doar așa putem să rămânem pe piață și să avem evenimente. De asta chiar sunt mândră așa de proiectele acestea, pentru că cel puțin cu Ana Violin sunt, am 7 ani, 8 ani. Și încă primesc oferte în continuare și cu Vartetul chiar așa, cu o perioadă scurtă de timp, împreună cu colega mea a reușit să creștem... Cât alte partete care sunt de 2-3 ani, noi avem deja, noi avem destul de multe evenimente și evenimente destul de bune, adică... Și sunteți remunerați pe măsura muncii? Da. Deci artiștii adică... pot câștiga, nu? Da. Bine, și când nu e sezonul, ce faceți? Eu sunt salariată. Deci trăiești de acolo, adică tot e... într-adevăr, artiștii... cel puțin acum, în perioada aceasta, sunt bine plătiți. Și, dar este o meserie în care trebuie să te dedici și trebuie să-ți placă. Noi, cel puțin eu, nu am o viață de om. Viața mea nu este a unui om normal care pleacă la servici de luni până vineri, weekendul are liber, cel puțin eu dimineața îmi duc copiii la școală și cei de pe radio, vai, este vineri! Avem sâmbătă și duminică, toată lumea mă duc la sport, gata, este vineri, aveți weekendul liber! Noi nu. Singurul weekend liber pe care l-am avut a fost săptămâna trecută și m-am nimerit și cu soțul meu să le avem amândoi, că și el în domeniu, să avem amândoi weekenduri liberi, și mi s-a părut ceva wow, deci chiar a fost wow. Nu am mai avut un weekend liber în luna mai, cel puțin luna iunie a fost. Și cu concediile cum procedați? Păi a plecat săptămâna viitoare, Doamne, știu să nu se îmbolnăvească vreun copil, că deja ăsta mic a început cu tuse și cu... Este post. Postul Sfintei Marii. Și atunci cred că toți instrumentiștii pleacă în concediu, adică nu știu dacă mai vedeți pe unul prin Iași. Sunt evenimente. Da, 1 august. Bine, mai sunt cei de la alte religii. Da. Dar nu, am primit oferte, dar nu am și eu concediu, totuși. Te bucuri și tu de câteva zile libere. Și asta ziceam, mi s-a părut wow weekendul de săptămâna trecută. Efectiv, în fiecare zi am făcut ceva și mi se părea așa spectaculos. Ce înseamnă să ai un weekend liber? De asta zic că noi, într-adevăr, poate suntem răsplătiți din punct de vedere financiar, dar nu avem o viață privată ca un om normal. De exemplu, copiii mei, când mă văd, că mă machiez, mă aranjez, iar pleci. Deci, la ora 10, dacă mai probezi ceva, mami, iar pleci. Pentru că ei, s-au obișnuit cu mami care... Spus, asta este meseria mea, dar îmi place foarte mult. Adică mă menține. Și ca tonul, și ca fizic, și ca mentalitate. Este ceva care iubesc foarte mult. Bine, pe lângă familie. Întâi a fost meseria, după aia familia, nu? Cu siguranță, da. V-am zis, până la 30 de ani trebuie să am o anumită carieră, să mă căsătoresc și un copil. Bine, au venit doi. Al doilea a venit așa pe neve, bonus. Dar, într-adevăr, el este pata de culoare la noi din casă. Adică dacă nu era el, era totul prea bine. De asta zic că nu există totul perfect. Dar ne descurcăm. Și este bine.
Noi îți mulțumim că ai Vai, venit. Eu vă mulțumesc. Te mai așteptăm. Timpul a trecut atât de repede, sincer. Azi cum mai vii data viitoare și mai stăm. Da, cu noi povești. Da. Sunt, nu mai puteți la evenimente. Sunt destule. Da, mulțumesc. Spor. Și concediu plăcut. Mulțumesc mult. Întâi să nu se îmbolnăzească vreun copil, că dacă se îmbolnăvește, duce tot concediu. Ei farmacia cu tine și ai... Păi, îl sleau, că mai este timp să... Da, n-avem aici un timp... Am înțeles că tot așa, eram pregătiți de concediu. Nu era al doilea copil. Și bineînțeles, fetița fiind mică, cu o seară înainte s-a îmbolnăvit, a început toți cu am febră. Asta, cel puțin odată. Da, și soțul meu a luat frumos farmacia, eu concediu nu îl stric. Și săraca a mers așa pe drum, da, am tratat-o și când a ajuns acolo deja uitați de boli, de tot. Dai seama când ajung. Deci asta, bolnav, nebolnav, noi mergem copii, asta este... Trebuie să avem și noi... Așa cu copiii, n-ai altfel cum. Da, să te descurci oricum ar fi. Păi am zis că anul ăsta chiar am căutat pe internet GPS. Localizator, ca să nu-i rătăcesc, pentru că s-a atât de nestrus nici, dar până la urmă am zis că sunt foarte scump, foarte scumpe gadgeturile acestea. Practic pentru ce zile... Mm-hmm. Și... Mergeți aici la noi? Sau păi nu mergem la noi, asta e. Plecăm în altă țară. Da. Și David, băiețelul mic, este, nu știu, cred că ați văzut filmul Denis, Pericol Public, este ceva de genul, adică el e Speedy Gonzales, într-o secundă aici, într-o fracțiune de secundă în altă parte. Și am zis că îi pun localizator ceva ca să... Ca să fii sigur că nu-l pierzi. Da. Hai, atunci succes! Da, mulțumesc, mulțumesc. Chiar am nevoie. Oana, ne vedem cu bine, mulțumim încă o dată. Cu drag, mulțumesc frumos. Mulțumim și noastră că ne-ați urmărit și nu uitați de așa like, abonați-vă la canalul nostru de YouTube. Numai bine, ne vedem data viitoare!